și fac Xerox-ul, că ăsta e original, l-am dus de acasă. Bine. Dus de acasă l-am scos. Dar nu este de restă de la carte funciară în ea, dar acolo zic cândva. Eu zic că de acolo începe discuția. De la țărușarea întâmplărilor. Nu uite ce apare și măsori ca câmpitul. Ăsta, Merișescu, s-a dus și le-a măsurat lor partena care au pretins-o. Domnule, El dă niște explicații. Vrei să spun eu ceva? Merișescu nici când era tânăr nu era deștept. Nu știu, era la sistematizare sau nu era, ce făcea acolo. Unul te-am bătut în cap. Măsurat. Păi ca dovadă să duce ca bou și măsoară niște terenuri care nu știe cum au ajuns acolo, păi nu te duci cu lucrările de întâmplare, iei lucrările de întâmplare, le țărușești și după aceea discuți. Cine e pe locul lui și cine nu. Nimeni în drum, domnule, striga în urmă cu 5 ani, striga în gară că trece trenul și microfonul, că trece 5005 și acum e șef la carte funciară. Nimeni în drum, domnule. A schimbat-i, mă, George. Ăla nu-i șef acolo. Ăla, domnule, eu spun la toată lumea. Poate dacă Dumnezeu mă bate. Ăla, în urmă cu... Înainte să ajungă prostul ăla de pârgu, l-a luat acolo Aurel, l-a luat că era mic, cu ochelari gros, cocoșat, prăpădit, să nu-ajungă director în locul lui. Dar n-a știut pârgul că va fi schimbat politic. Și a adunat ori unul de 160 de chie, ori pe ăsta mic și prost. Deci ăsta mic și prost era în direcția apelor. La ora 10, nu știu, era beat. Și pune în să băgea așa sub masă, tot, scaunul și coleții de rușine, că mai intrau lumea pe la ei, pe acolo puneau ziare pe loc. Da. Așa l-am văzut eu în direcția apelor cel puțin 3 ani. Da. Și când s-a înființat cadastrul, nenorocitul de vorbă duce acolo, să punem așa. El n-a lucrat niciodată nimic în viața lui. A făcut școala aia, care pe timpul Ceaușescu îi zicea subinginer la mine, și el, pentru că a terminat-o în 90-91, e pentru anul ăla de democrație. N-a pus mâna, n-a lucrat niciodată nimic, domnule. Și bează, ora nu știu dacă și bează. Nu cunosc, nevastă sa, nu cunosc, nu știu prin ce minune a ajuns să fie nevastă la sfârșitul ăsta, probabil fi urâtă, nu știu, altfel nu-mi explic. Probabil, că altfel nu se explică, dar probabil că femeia e deșteaptă. Dar femeia, de la ea n-are ce mult anume. El e zero tăiat în patru, pentru că fiind soția lui, ar mai putea să se arate o speță. Cu cine să discuți? El e chiar la ora 5. Cu cine să discuți? Nu? Dom'le, trăim în Târgu Mureș, eu aici, acum 30 de ani, pentru 30 de ani. Și pentru că pusesem într-o excursie de studii. Și am venit aici. Ce a ajuns Târgu Mureș astăzi? Tot felul de imbecili au ajuns directori, primarul țigan, prefectul țigan. Mi-e rușine, domnule! Mi-e rușine să mai spun acum cuiva că sunt din Târgu Mureș. Avem la toate patru. Dar și prefectul țigan. Nu, CV-ul tot. Păi... Și pentru fiecare din cele 4 la care avem adrese, ce cere în adresa aia pui? Asta cere tot în adresă. La 3 și la 4 am lucrare. E în regulă. Astea odată pentru 3 și am pus și la 4 în casă. Pune-mă pe fiecare separat, că sunt dosare separate. Dom'le, asta m-a întâmplat cu Târgu Mureș. E de groază, domnule. La nivel național, așa. La nivel național. Așa, cât mai repede. A ajuns ăsta, care întâmplarea a făcut că eu când am venit... Mâine o depuia. Acum vreau să fug. Eu când am venit aici am venit Dacia nouă, în 79, de să ai Dacia nouă, erau câteva mașini pe stradă pe aici, nu? Și mergeam în aceeași curte,
unde mergeau primarul și gata, nici nu mă uitam la ei. Nici mă uitam pe eu cine eram eu cu mașină nouă și erau nimeni în drum. Avea curte comună cu familia la care mergeam eu, soțiile verișoare. Și cunosc Domnul, cunosc tot în orașul ăsta, că tot servicii pe centru am avut. Nu se poate să fie unul să nu știu eu. Că a fost perioada asta tulbure, 90, așa, când am avut și eu bani, am fost și eu în Germania, am făcut apă și lopată și cu banii cu aia de la graniță. Și pe ei și pe tu. Nu există în orașul ăsta ceva să nu știu eu. Birou Mircea, la el am lucrat. 89, când a venit nenorocirea asta acolo. E bine într-un nenorocirea. Dar și toată lumea care are o de minte s-a băgat în privat. În urmă cu 4-5 ani, când am avut eu țărul, du-te acolo, când am avut birou, de 6 ani sunt aici, 6 ani sunt aici. Mi-am vedeam și eu la un ceai dimineața, aveam timp atunci un ceai, acum nu mai am. Aici, la librărie. Cine era acolo, viață, la o jumătate? Cel puțin 2 procurori Bex. Ei știi, au murit amândoi. Eu așa mă uitam și bă, se poate, ăștia ori fi în concediu. La un moment dat, unul din procurori, care vrea să-i chime, păi, hai mă că ai la ora 12 în viață, hai mă că la ora 11 trebuie să fie acolo. Un placul pe acolo. Unde-i domnul domnișoară? Merge pe nicăieri. Explicați-mi cum funcționează chestia asta la voi, că eu nu pricep. Și, de exemplu, a fost judecat unul la Târgu Mureș, ăla care a intrat în conflicte cu gașca, cu care să-i dau de mere. Nu știu cum îl chema. Ăla din Miercurea. Așa, mafiotul. Cichi avea procuror pe unul din ăștia doi. Doamne, cum a murit ăsta? Într-o săptămână Cichi a fost liber. Pentru că ăsta beat făcea ce ziceau șef. Și el de asta se îmbăta. Ca să nu-și refuze șefii. Deci bere ăștia eu a spus, ăsta trebuie să fie arestat. Au găsit un procuror în Târgu Mureș care l-au arestat. Și ăsta se dea în mafia. Când au murit norocul de Cichi, că murit ăsta. Că altfel era Cichi în pușcărie și asta. Astea... Nu mai avut de scurie. Astea sunt lucruri care se întâmplă în Târgu Mureș, dar de fapt sunt întâmplă. Unde stai de vorbă, nu la nenorociri și nenorociri? Vreau să fac o întrebulare. Stai încredere în asta că face o treabă. Dacă cumva te supără, mă supără. Bine, domnul Cărbulan. Dar tu la mine cum ai avut? Cine de la Deci de la birou, de la notar. Am putea să facem, dar explice și ce vede. Nu e nicio problemă. Eu sper să rezolv cât mai repede, că să termin în decembrie să plec. Să mă duc în Germania. Măcar să înceapă să facă ceva. Să văd că să faci ceva. Vă mulțumesc mult, o zi bună. Și fac pe roxul, că ăsta e original, l-am dus de acasă. Bine. Dar nu este de repede de acasă funcțioară mea, dar Eu zic că de acolo începe.